Sunt Adriana Ionescu, psihonutriționist și coach de nutriție și te invit să asculți Dincolo de Gust. Am vrut să creez pentru tine un spațiu sonor, o oază de liniște, reflecție și reconectare cu adevărul profund ancorat în tine. Dincolo de Gust nu este doar o serie, este un loc unde hrana încetează să mai fie doar despre calorii, reguli sau etichete și devine o punte vie între corp, emoție și suflet. În fiecare episod vei asculta fragmente alese din cărțile lui Anthony William sau Medical Medium după pseudonimul său. El aduce o perspectivă diferită asupra alimentelor oferite de natură. Fructele, legumele și plantele nu mai sunt privite doar ca nutrienți, ci ca mesageri, ghizi subtili ai vindecării tale interioare, pe plan fizic, emoțional și chiar spiritual. Această serie îți este dedicată. Îți este dedicată pentru acele momente în care ai nevoie să te întorci la tine, să încetinești ritmul și să-ți asculți corpul cu mai multă blândețe. Fiecare cuvânt este ales ca o invitație la introspecție și simțire, nu doar la cunoaștere, ci la prezență. Astăzi deschid un fragment despre struguri, așa cum apar ei în viziunea lui Anthony William. Acest fruct ne vorbește despre curățenia interioară, despre renunțare, despre puterea unității și despre momentul în care ești pregătit să te întorci la ceea ce este esențial pentru tine. Așadar, începem cu suportul emoțional, apoi voi continua cu lecția spirituală, cu însușirile fizice, boli și afecțiuni și chiar simptome. Strugurii te ajută atunci când te simți prăbușit emoțional, ridicându-ți moralul și încurajându-te să privești viața cu alți ochi. Ei te împiedică să te simți rănit atunci când ești acuzat pe nedrept și te ajută să te vindeci atunci când te simți exclus în diferite situații sociale. Dacă te simți dezamăgit pentru că nu ai fost ales pentru un anume proiect la serviciu, să spunem, du-te și cumpără-ți niște struguri, căci aceștia te pot ajuta să îți vezi de viață și să îți creezi noi oportunități. Dacă ești reticent la schimbare, ratând diferitele oportunități numai pentru a regreta acest lucru mai târziu, mănâncă mai mulți struguri și conștientizează transformarea care se produce în tine, în sensul amplificării curajului și a capacității de a profita de momentele speciale pe care ți le prezintă viața. Și, în sfârșit, oferă-le struguri prietenilor și membrilor de familie care ți se par distanți, nepăsători sau indiferenți. În timp, aceste fructe îi vor ajuta să își schimbe direcția și să își îmbunătățească comportamentul. Mai departe, vă citesc lecția spirituală pe care ne-o prezintă Anthony William despre struguri. Dacă te simți izolat, neavând decât prea puține interacțiuni, sau dacă ești timid, dar îți dorești să faci parte dintr-un grup care să te accepte, integrează într-o mai mare măsură strugurii în viața ta. Privește ciorchinii lor adunați la oaltă. Aceștia stau aproape unii de ceilalți, se conectează atât la nivel fizic cât și la nivel metafizic. Strugurii se adaptează pentru a se integra perfect alături de cei din jurul lor. Gândește-te la acest miracol atunci când cumperi sau când mănânci struguri. Așa o să-ți creezi o intenție sacră care te va pregăti la nivel conștient și inconștient să atragi noi oameni în viața ta, indicându-ți astfel drumul către adevărata ta casă. Există o preconcepție care spune că strugurii sunt prea bogați în zahăr, în carbohidrați sau în calorii pentru a fi buni pentru noi oamenii.
Dar, la fel ca și bananele, strugurii sunt fructe de cea mai bună calitate care susțin starea de bine la cel mai înalt nivel. Ei sunt definiți mai mult de gustul lor astringent, care este o calitate medicinală cheie, care indică prezența unor fitonutrienți critici pentru funcția renală. Dacă ți s-a spus vreodată că ai un nivel ridicat de creatinină în sânge, acest lucru înseamnă că rinichii tăi nu mai reușesc să elimine corect deșeurile din fluxul de sânge. Strugurii sunt tonicul absolut pentru rinichi, întrucât fitonutrienții lor se leagă exact de deșeurile pe care rinichii nu reușesc să le filtreze. Foarte mulți oameni sunt preocupați de sănătatea ficatului lor, dar la fel ca și cireșele, strugurii sunt un purificator fantastic al ficatului. Fitonutrienții lor pot să disloce multe deșeuri, alimente procesate și produse secundare care înfundă lobii acestui organ. În ceea ce privește pe cei care își doresc beneficii digestive, coaja strugurilor conține micronutrienți puternici care contribuie la eliminarea paraziților, mucegaiurilor și altor ciuperci neproductive din tractul intestinal. Strugurii sunt unul din cele mai puternice alimente care combat cei 4 factori care nu iartă. Ei elimină radiațiile din corp. Aminoacizii lor, precum histidina, metionina și cisteina, colaborează cu antocianinele, devenind un veritabil magnet pentru impuritățile și otrăvurile din corp și pentru metalele grele toxice din ficat, rinichi, splină și alte organe. Strugurii furnizează enorm de multă energie, dinamizând pe sportivi sau pe cei care călătoresc sau pe cei care se mișcă foarte mult și care gândesc foarte intens și care își angrenează creierul în tot felul de sarcini cognitive multiple, sau pe cei care încearcă să exceleze într-un anume domeniu sau care au nevoie chiar de combustibil pentru ca să vină cu idei noi. Haideți să vedem acum despre boli și afecțiuni. Dacă suferi de una din următoarele boli, consumă mai mulți struguri și cu siguranță îți va fi mai bine. Gastroenterită bacteriană, expunere la mucegaiuri, degenerare maculară, hipertensiune, boli ale rinichilor asociate cu hipertensiunea, afecțiuni renale indicate de creatinină, pietre la rinichi, pietre la vezica biliară, deficit de atenție, hiperactivitate, autism, diabet, tumori cerebrale în metastază, septicemie, bronșită, endometrioză, infecție cu E. coli, chiar infertilitate din cauze necunoscute, ficat gras, hepatită C, depresie, edeme, tulburări ale somnului, fibromialgie, sindromul oboselii cronice, scleroză multiplă, afecțiuni neurologice, neuropatie autonomă, fibroame, răceală, vertij și infecții bacteriene. Consumă așadar mai mulți struguri și aceștia vor ameliora bolile, afecțiunile și simptomele pe care am să ți le citesc în continuare. Alergii alimentare, transpirații la nivelul palmelor, tendința de a mânca pe fond emoțional, amețeli, greață, respirație superficială, pierderea auzului, tremurături, miros corporal, dureri la nivelul pieptului, simptome asociate cu sindromul premenstrual, confuzie, ceață mentală, tuse, dureri de spate, inflamații, deteriorarea învelișului de mielină al nervilor, foarte important, cicatrizarea țesutului hepatic,
oboseală, leziuni pe creier, bufeuri de căldură, pierderea părului, congestii, unghii fragile, țiuit sau bâzâit în urechi, sensibilități alimentare, senzații de zumzet sau vibrații în interiorul corpului. Cam atât a fost pentru astăzi despre struguri. Cel mai important și mai ieșit din comun, am putea să spunem, sunt suportul emoțional, cât și lecția spirituală oferite de struguri. Așadar, eu te încurajez să folosești aceste informații ca o poartă către o conexiune mai puternică cu ceea ce mănânci. Să adaugi mai multă prezență în actul hrănirii și mai multă recunoștință pentru darurile primite de la Mama Natură. Dacă această perspectivă a reușit să te atingă sau să te facă să privești hrana într-un mod diferit, lasă-mi, te rog, un comentariu, pentru că m-aș bucura să știu cum ajunge la tine acest mesaj. Îți mulțumesc că ai fost alături de mine și ne reauzim în curând să descoperim alte daruri dincolo de gustul fructelor și al legumelor.